Salut, eu sunt Răzvan și astăzi o să vă prezint un kit Regal Fish. Începem cu mălineta. Este o mălinetă Shift de tați. Știu cât de bine se vede. Mi Fine 6000F. Mălineta se prezintă foarte bine. Are acest mâner care se rabatează. Pick-up-ul este bun. O frână foarte bună. La bugetul acesta de 90 de lei kitul. Vine cu firul echipat pe tambur. Și cam aceasta este mălineta. Haideți să trecem la băț. Bun, am revenit și cu bățul. Este un băț de 2,70 m. Kitul normal el vine cu un băț de 3 metri, dar eu am pățit la kit, a fost cu un defect de fabricație bățul și a crăpat. O să vi-l arăt după ce îl prezint pe acesta. Bun. Aceasta este un băț bun, pare calitativ. N-are dob din acesta ca să-i scos segmentul și haideți să-l întindem. Am dereglat puțin camera, dar nu este nimic. Așa. Acesta este bățul. Cum am zis, un băț de 2,70 m și da, este rigid. Este bun. Pentru peștii pe care am eu în zona mea este foarte bun. Uitați, scrie și pe el. $2,70 m, Prologic, este un bolt, este un băț decent pentru preț, adică pentru prețul acesta de 90 de lei tot kitul, este un kit foarte bun de începători. Bun, și haideți acum să vă arăt și bățul acela de 3 metri pe care l-am fisurat. Asta pe care am fisurat-o. Haideți să o întindem să vă arăt ce a avut. Bun. Ea scrie că este carbon, dar sincer nu prea are nicio treabă cu carbonul. Asta este întins, este de 3 metri și uitați cum face. Am văzut toate încheieturile și o să încerc să vă atașez câteva poze să vă arăt cum a fost fisurată. Cam atât a fost cu această prezentare. Vă salut și ne vedem data viitoare.